Bună! Eu astăzi, alături de tovarășul meu, Doctor Penetrare o să vă fac un review și o vizită la o între picioare. și o vizită între picioare la marca de tutun Amsterdamer din selecția Himalaya, 100% hand rolling tobacco. Să vă pun într-un colț ca să vă fac un mic showcase. Aici avem tutunul. Se numește, vedeți, cum am zis eu. Dacă e să vă stau să vă fac aici o mică inspecție. Bă, miroase gen normal, adică e ca orice alt tutun din marca McBaren. Numai că ăsta gen, nu știu sigur dacă e din zona aia. Tot în zona aia miroase. Mașina după Himalaya să aibă miros de la de mentă, dar nu are. Gen am fost, că proiectul am fost indus, a fost doar o chestie indusă de societate. Acum, Schemă de marketing. e schemă de marketing, Cum da. a zis și Simion cu apartamentul, a fost schemă de marketing. Exact, vezi că știi? Și acum eu folosesc filtrele acestea, paper filters. Dacă doriți să aveți experiență la fel ca a mea, vă doresc să folosiți și sfoițe smoking green, sunt super bune. Cred, nu știu, nu le-am încercat Am și încă. abia acum, gen. Am luat pentru prima oară, da. Ne face reclamă deja. De fapt reclamă, dar nu știu, nu am încercat nu am încercat până acum astea. Toate trei sunt noi pentru mine. Bun. Țigara Rulată făcută. rulată făcută, e cam strâmbă, de ok. Cine nu Ok. este? Eu dau o proof. Bă, e bun. Gen, e ușurel. Gen, nu e tutun greu, la fel ca cum ar fi gen Che Guevara roșu. Că ăla chiar este o leacă porcos, ăla chiar îți dă o leacă jigăraie pe gât căcat. Dar genul ăsta, Nu mă pot uita în zare pentru că îmi lăcrimează ochii. tare. Ăsta e ok. Gen, chiar a zice că e chiar ok pentru ceea ce este el. Are o aromă plăcută. Gen de așa, e o aroma aia bună de tutun de rulat. Așa puțin rafinată. Dar nu este chiar gen, nu-ți dă overwhelm. E o țigară bună, nu știu. Chiar e o țigară bună. Rege, ce rulezi acolo? Vreau să rulez și eu. Rulezi și tu? Dă și tu să rulezi cu Amsterdam ăsta? Da, hai că mă iau la o tură de Deci o să facem după aia o pauză publicitară și o să-l avem și pe domnul Penetrare, care o să vă facă review la această marcă de tutun de rulat. Da, ideea este că eu o să am foițe și filtre diferite. E ok, atunci o să facem diversitate. Vom vedea dacă se combină cu gusturile mele. Exact. Și așa că dorim să facem și o pauză mică. Pauză publicitară E o pauză publicitară de Monster. de Monster. E bun. Vă zic eu. Zici tu? Bă, zic eu, da. Hai cu aia, cum ți-am scos pe eticheta. E ok. Nu mă bag. Două morți ei. Înapoi. Așa. Bă, chiar nu e rău. Chiar nu e rău. Adică l-aș mai lua. Mai că n-are... Rolling, 100% hand rolling tobacco. Da. Diversitate în gust. Făcut pentru noi toți, cu XXX. XXX? Scrie XXX, este un cerc care înconjoară respectivele XXX-uri și de desubt este un text care scrie Made for all of us. Bun. Ba, adică mi-aș mai lua. Dacă vreau o experiență pe viitor care să fie o leacă mai așa, mai... Extravagantă. Nu extravagantă. E o experiență mai light. Că e o țigară o leacă mai light asta. Dacă îmi doresc pe viitor o țigară o leacă mai light și de astea, m-aș îndrepta către astea. Dar momentan încerc să mai găsesc mai multe și o să mai vedeți pe viitoarele mele review-uri. Că eu cel puțin vreau să încerc mai multe, să așa într-o căutare spirituală în toate tutunurile. Este un connoisseur. Este un conosior, da. Sunt performative male, dar pentru tutun, Da. tabacul de rulat. Sunt o curvă, dar în sensul tabacului. Exact, vezi că știi? Și gen, o să... Știi că există kink-ul ăsta, că există unii bărbați care doresc să
dea bani la femei să le vadă cum fumează țigări. Da, îl știu. Mi se pare hot. Gen, nu din ăla, chiar e hot. Dar gen, nu aș da bani pentru chestia asta. Nu cred că sunt destul de dedicat ca om pentru acest lucru. Nu știu dacă nu știu cum mă facea să mă simt, gen. Numai că gen, da, este ok. Eu nu, sincer să fiu, dacă aș fi femeie, aș abuza maxim de acest life hack. Adevărat. Dar dacă aș fi femeie, nu mai vedea aici, asta e clar. Probabil aș fi fost mort de mult. Speaking facts. Din cauza faptului că chestiile societale ajung acolo. Eu acum o să scot cartea mea de literatură feministă. Da, randomly just pulling out my feminist literature book from my ass. Yes, exact. Da, și ce zice doamna Janet? Ia, cum ți se pare? Vedem cu ace. Hai, îți dai tu review. M-ați pus pe scaunul de penetrare. Da, sau de penetrare. Eu nu consider că această țigară este un pic mai light. Zice bine ce zice Racoviță, nu vreau să simt. Dar probabil există și mulți alți factori care mă induc în eroare în acest sens. Dar în rest, ce pot să spun? Viața este frumoasă, merită trăită și nu uitați, oameni buni, viața nu e plină dacă n-ai o chiflă în burtă. Exact. Atunci nu e... Gândiți-vă puțin că noi suntem niște animale domestice, da? Luând în calcul faptul că ne luăm mâncare de la magazin. Dar când ți-e foame și nu ai bani de mâncare, devii feral. Omul meu. Nu știu unde voiam să ajung cu chestia asta, dar e bun tutunul. De ce vine domnul penetrare? El este cel care acționează la femei între picioare și îl cheamă penetrare, doctor penetrare. Doctor penetrare, da, adevărat. Un doctor penetrare. Bună, eu sunt doctor penetrare, cel care acționează la femei între picioare. Bună, eu sunt doctor penetrare. Oh yeah, doctor penetration. Bună, eu sunt doctor penetrare. Penetrare, doctor penetrare. Bun, momentan nu știu ce să vă mai zic pe acest clip, dar țigara asta chiar e bună. Adică n-am să vă mint, țigara asta chiar e bună. Data viitoare de la magazinul ăla din piață de l-am văzut, s-ar putea să nu mai aduc eu câteva clipuri, dar acum cred că ne vedem abia peste săptămâna viitoare. Peste săptămâna viitoare. Da, peste săptămâna Nu viitoare. uitați, Da. când o să se lanseze videoclipul ăsta, săptămâna viitoare. Da, exact. Într-o săptămână. Într-o săptămână. Sau cât ține bugetul, acum vedem. S-ar putea să nu avem un buget foarte, foarte Da. voluminos. Vedem că e situația din cauza bairamelor și toate chestiilor care se întâmplă. Austeritatea. Austeritatea, da, devine căcate, se scumpește euro-ul. Se scumpește euro-ul. Este euro-ul în secunda aceasta 5,22. Mare schem. Până terminăm acest videoclip ajunge la 24. Ia stai așa, că sunt chiar foarte curios, mă uit la bursă acum. Uite-te. Unde mi-e telefonul? Uite-l aici, smartphone-ul. Vom face o reacție live la bursa euro-lei. Lei. Nu ChatGPT, 1 euro. Vreau 1 euro. Este 5,27. Nu prea se vede aici, dar e 5,27. Un leu este 0. Un euro este 5 lei 27. Vă rog frumos, scoateți-mi partidele de dreapta din România. Așa. Da. Mesajul ăsta l-am vrut. Acum, clipul ăsta și această aventura noastră a ajuns la un bun sfârșit. Ca note, am să dau pe 3 criterii de acum încolo, să știți bine, când vă mai uitați la clipurile mele. Criteriul 1 va fi packaging-ul. Bă, sincer, așa frumos, verde satil. Așa voiam să voiam și eu să mă fac în cap, eram decolorat deja toate chestiile, numai că mi-am luat o vopsea pe bază de henna, cu vopsea. Un gunoi de vopsea, băga mea și puna în gura ei. Omul meu s-a făcut șaten în loc de M-am verde. făcut șaten, nu vedeți? Eram tot aici, la coamă, tot spate, era un blond. Și acum m-am dat cu vopsea mea în cap, crezând că o să fiu ceva verde. Mi-a dat moc. Nu știu ce m-a făcut.
muit. Deci packaging verde, frumos, mi-a plăcut. Că asta chiar e un 9 din 10 pentru packaging, frumos. Accesibilitate. Bă, nu cred că l-am văzut altundeva în afară de magazinul ăsta din piață. Deci aș da vreun 1 din 10. Și taste-wise, bă, sincer am încercat mai bine. Dar depinde acum și de gust. Dacă ai un gust așa mai către țigările astea mai slabe, da, why not? Dacă îți place să fumezi slimuri, Da, dacă îți place să fumezi slimuri, poți să iei varianta mai ieftină, ții Ironic Tobacco din ăsta, e gen superb. Gen super pentru oamenii care le place să fumeze slimuri. și sincer, eu nu mă... fumezi mai puțin. Fumezi și mai puțin, dacă intervine lenea, stai în pana, ai chef să rulezi. Înțelegeți voi. Ok, bun, deci pentru mine ăsta ar fi în jur de un, pentru gust, 7 din 10. Chiar aș fi generos, zic un 7 din 10, dacă n-ar exista 7, m-aș duce mai mult către un 6. În zona aia, știți, înțelegeți voi. Ești un bou. 6-7. Bun, poartă în casă. Hai că v-am pupat.